Card Finance Avantaj. Tu ești în avantaj. Ne dați, nu ne dați, ne dați, nu ne dați, ne dați, ne dați. Bine v-am găsit, dragii moși! Bine ai venit, moșule! Vreți cadouri, nu? Da! Îmi trag sufletul, că iarna e grea, o mătui mare. Hai, dom'le, deschide sacul ăla odată, dă-ne cadourile și nu te mai reținem. Nu ne mai aburi. Lasă că te ține o minte anul viitor. Da. Să vedem ce primiți anul ăsta. Hai, ține, uite amândoi. Haide că am plecat. Păi numai atât, pentru toți? Păi da, normal, uite, aveam aici scris 6 carduri, Card Finance Avantaj. Uite, asta. Și ce fac cu ăsta? Că nici știu cum se folosește și nici la ce Nu poți să folosești. Băi, poți să cumperi ce vrei. Tu, iarna asta cu 2 rate în plus cu 0% dobândă, iar la partenerii Finanț Bank ai și 5% bonus la prima cumpărătură ca să nu simți când plătești. Bucurați-vă, că și eu mă bucură că le-am luat gratis pe toate. Card Finance Avantaj. Tu ești în avantaj.